pune cu murcă cu mamaie, da? Să te vadă mamaie pisica și cu mătușa Mariana, da, mamaie. Și cu Alex. Să vadă ce facă băiatul nostru. Zică-mă, mamaie, nu? Da, iubirea mea. Da, mamaie, da. Da. Zică-mă, mamaie, mă. Și papă băiatul meu acolo. Tușește și el, mă, om mare. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă, omul mare. Omul mare. Da, mă, mamaie, ești om mare, mamaie. Ești om mare, mamaie. Ia uite-te la el, tușește și el, mă. Așa, mamaie. Eu ce faci cu te scrie, iar mamaie? Da. Ia te scrie, iar faci caca, mamaie, ce cu tine? Faci tu eu caca? Păi zi? Hă? Da. Ia uite-l, mă. Ia uite-l, mă. Îi spune tu. Îi spune tu. Ia să vadă mamaie, ia. Stai să vadă mamaie. Na, gata, ia. Ia, băi. Are băi băiatul acolo, mamaie. Aoleu, tușește băiatul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.